Tu iartă-mă, copile, de Ștefania Vasile. Te-o deranja prezența mea? Ești plin de nerăbdare. Nu mai pot sta în casa ta, aștepți a mea plecare. Cândva la mine în brațe aveai căldură și adăpost, eram ființa ce-o iubeai. Mai bine spus am fost. Atunci când mamă îți eram, cu vocea tremurată mă întrebai. Mămica mea, m-ai părăsit vreodată? Îmi desenai flori și căsuțe, spuneai că mă iubești, îmi promiteai că de-i fi mare la fel mă îngrijești. Am înțeles în fine că nu mai sunt ce-am fost, tot ce odată pentru tine era un adăpost. Eu nu mai simt că îți sunt mamă, ci doar povară grea și știu acum că mama-i bună doar la nevoia ta. Cândva tu fața mângâiai când te ajutam să crești, acum cu neputința mea abia de mă privești. Sunt ani de când încerc să ascund de tine suferința, dar nu mai pot, că bătrânețea mi-a îngenunchiat voința. Nu aș fi vrut să te încarc cu a mea nefericire, că va veni și vremea ta să ajungi bătrân, ca mine. Tu să mă ierți că am îndrăznit să scriu aceste rânduri, dar viața nu m-a pregătit pentru aceste timpuri. Am învățat că bătrânețea te seacă chiar de toate, dar nu credeam că îți aduce multă singurătate. Tu iartă-mă, copile drag, că m-am schimbat așa și nu mai pot să fiu nici când cea care am fost cândva.